Da, uitați că vorbeam singură aici. Um, Spuneam că întâi și întâi vă salut, bună seara. În al doilea rând, iată-ne a treia parte a programului Dăruim Renaștere cu ediția numărul 46, vocea și cursele vocale și provocările pe care le observăm la acest nivel. Dacă în serile anterioare vorbeam despre voce, ce reprezintă vocea pentru noi, iar aseară am vorbit despre protocolul uleios, cel pe care noi l-am pus la dispoziție celor care doresc să testeze uleiurile esențiale, despre proprietățile fiecărui ulei din protocol. În seara aceasta vorbim despre aplicabilitate. Și înainte de a vă povesti propria mea experiență, o invit pe Daniela, care a acceptat să testeze protocolul, fiind doar de o lună utilizatoare de uleiurile esențiale și care vine cu atâta bucurie și entuziasm spre noi, încât pe mine pur și simplu m-a uimit. Dana, te rog. N-am crezut că o să intru așa de repede. Da, m-am înscris de o lună de zile și sunt foarte entuziasmată acum. Mi se pare că trăiesc așa un vis. Postarea care m-a făcut să mă înscriu îți aparține. E despre cățelușa Leida. Și după ce am citit cu lacrimi în ochi acea postare, mi-am spus că trebuie să fac tot ce e mai bun pentru mine și pentru cei dragi mie, să nu treacă prin niște situații în care medicina alopată să zică nu mai avem ce face. Și când totuși există o soluție. Și soluția asta mi-a ieșit în cale total întâmplător. Și m-am înscris. Spuneai de medicina alopată tocmai pentru că așa mi s-a întâmplat mie, pentru cei care nu știu despre ce este vorba. Dana a văzut o postare de-a mea în care eu am vorbit despre cum am integrat uleiurile esențiale în ajutarea unei bune prietene ale mele, blănoase, acolo unde toate căile pe care eu le cunoșteam până atunci și vorbim despre, evident, despre partea alopată, la un moment dat nu au mai existat soluții. Și am căutat în alte direcții, ceea ce și pe voi vă invit să faceți. Asta nu înseamnă că excludem ceva, ci pur și simplu ne lărgim aria de viziune și căutăm soluții oriunde. Ioana a primit mesajul exact cum am dorit să-l transmit. Așa e. Trebuie să avem de unde alege. Și de ce nu? Dacă ni se oferă în lumea asta minunată, de fapt lumea asta, eu zic că a făcut-o Dumnezeu perfectă și ne-a lăsat și modalitățile prin care să ne facem bine, atât fizic cât și emoțional. Eu sunt foarte atrasă de proprietățile pe care le au uleiurile pe partea emoțională. Pentru că astfel putem fi noi înșine în orice situație, că tot vorbim de voce, care ni se schimbă în funcție de situații, contează cu cine vorbim și vocea noastră este alta. Pentru că avem alte emoții legate de acea persoană. De ce să nu fim noi înșine, tot timpul? Spre asta trebuie să tindem. Este un ideal spre care tind. Nu știu dacă voi reuși să-l îndeplinesc în viața asta, dar mă lupt. Și uleiurile, sigur, îmi pot fi armată de bază. Sunt foarte încântată de ele. Eu am zis că aș face baie în ele, efectiv, nediluate, nimic. No, acum, fiind la început, așa, mai cu zgârcenie, mai să nu se termine. Da. Uite, dar în aspectul ăsta de a le folosi cu drămăluială, cum spunem noi, cu picătura, în spatele emoției de a nu se termina, da, de a drămălui, există acolo niște programe pe care noi le-am înrădăcinat. Faptul că tu deja le conștientizezi și le avem aproape toți, faptul că tu deja le conștientizezi și vezi că acolo în spate se întâmplă ceva, cu uleiul te vei ajuta ca să înlături aceste programe și să vezi că abundența aduce abundență.
În același timp, are și un aspect pozitiv lucrul acesta de a le drămădui, tocmai pentru că diviza doteriei este mai puțin, este mai mult, în sensul că noi le folosim cu picătura și cu cât folosim mai puține picături și mai des, cu atâta este mai bine pentru noi, pentru că organismul nostru își va lua atâta cât are nevoie. Deci nu e nevoie să ne îmbălsăm în ele, să ne băgăm în baie, dar este nevoie să le aplicăm foarte des. Este nevoie doar de perseverență, tocmai pentru că ele se evaporă cam ele se metabolizează, mai bine zis, cam în 3 ore din corpul nostru. Și așadar, eu dacă aplic de 4, 5, 6 ori pe zi, acum, dacă vorbim de situații cronice, e un cont, dacă vorbim de situații acute, e un alt cont. Aici se poate foarte mult discuta, însă ideea este că uleiurile cer atenție și perseverență. Tu ce ai făcut în astea 5 zile? Cum le-ai aplicat? Păi le-am aplicat topic și am luat sub limbă, mi-am pus clarisage și... nu clarisage, asta a fost pe topic. Marjoramul și unguardul. Uh, le-am pus pe puls, pe gât, în zona inimii. Ți-am zis, eu aș pune peste tot cât mai mult posibil. No. Dar era drămuit, iarăși. Drămuiam. Și ce am observat în urma acestor zile, în primul rând, revin la partea emoțională și la cum ne pot liniști uleiurile. Eu am folosit în blend lavanda pentru că nu aveam copaiba și am avut parte de un somn profund, nu neapărat profund, cât apropo de vibrația pe care o au uleiurile. Aveam impresia când mă trezeam că am fost într-un loc foarte frumos în timpul visului. Și mă trezeam cu sufletul ușor și încântat și fericit. Eram fericită. În plus, nu am mai avut întreruperele alea în timpul somnului cauzate de senzația de căldură. Simțeam că mi-e foarte cald, începeam să mă dezvelesc, deși la început mi era frig, dar după aia în somn mă trezeam cu călduri și nici asta n-a mai fost. Deci s-a terminat și cu asta. Apoi, uite că acum, chiar dacă am emoții, este pentru prima oară când vorbesc la mai multă lume, totuși vocea mea simt că este vocea mea normală. E vocea mea obișnuită, vocea mea, a sufletului meu. Nu e vocea pițigăiată, pe care o am de multe ori, nu e vocea aia gravă, pe care o aveam în fața șefului sau mă rog, atunci când mergeam pe undeva, la o instituție, în cadrul oficial, știi, să părem noi, când vrem noi să fim serioși, să nu fim noi înșine, să părem oamenii aia serioși. De ce să nu fim noi înșine? Hai să fim noi înșine, că așa ne e cel mai bine. Este minunat să fii tu însuți și să simți că faci o conexiune cu Dumnezeul din tine, cu spiritul tău și nu cu mintea ta. Mintea asta să tacă odată. Păi, hai să vedem. Mintea, Repet. ea vorbește mult. Pe de o parte, mintea, tot ea este cea care ne ajută. Important este ca noi să intrăm des în observator și să vedem că mintea ne duce în direcția gândurilor compulsive, așa cum se întâmplă de cele mai multe ori a fricilor, a emoțiilor care ne duc pe o energie joasă și asta o observăm. Astea fac uleiurile esențiale, ne ajută, propriu-zis, să ne înlărgim la area de viziune, să observăm lucrurile astea. Practic se face un click așa în minte și deodată se mai deschide o lume pe care noi până acolo nu am văzut-o. Observăm că mai există și altceva față de ceea ce noi știam. Și pe partea cealaltă, mintea este cea care ne ajută, care ne îndrumă cum să acționăm, ce să facem și cum să supraviețuim în lumea asta. Să nu uităm că mintea ea nu prea este axată așa pe sentimentul de fericire, este axată pe supraviețuire, așadar fericirea este cu sufletul și uleiurile ne ung la suflet.
De ce se întâmplă lucrurile astea? Pentru că uleiurile sunt în frecvență înaltă, da, iar gândurile astea joase de supraviețuire, de nu am, de cum se fac, cum se scoală capete, sunt undeva jos și atunci nu prea se intersectează ele de multe ori, că apar blocajele astea. Când mintea tace, cum spuneai tu, iar lavanda pe care tu ai înlocuit-o are capacități în ceea ce privește liniștirea minții, atunci pur și simplu deschiderea noastră, pur și simplu ia amploare și, exact cum ai zis tu, ai impresia că ți se deschide o lume în față și că posibilitățile sunt infinite, că începi să fii tu însăți. Un lucru pe care tu ai remarcat, acela că dormeai noaptea și bine și nu mai aveai bufeuri. Eu cred că tu te apropii de perioada de menopauză sau ești pe acolo undeva, iar Clary Sage-ul, uleiul de salvie, are importante proprietăți și din punctul ăsta de vedere. Așadar, noi folosim uleiurile cu intenție pentru voce în cazul acesta și observăm beneficii la nivelul întregului corp și sub alte aspecte, acolo unde nu era prioritar lucrul acesta. Deci, ca să vedem cât sunt de versatile și cum se duce în corpul nostru fiecare moleculă și își face treaba acolo unde are nevoie. Zine ce ai mai observat, că noi aici facem analiză și vedem tot ce au făcut ele în astea 5 zile. Păi, cred că am cam spus. Ți-am zis faptul că nu mi-am... Am avut vocea mea Așa, așa. în fizic, asta am observat. Asta este vocea mea, asta a fost vocea mea de-a lungul acestor zile, indiferent cu cine am vorbit. M-am apropiat de sufletul meu, am, am fost mai liniștită, mai calmă, mai fericită, Frumos. bucuroasă. Sunt bucuroasă că am descoperit lumea asta a uleiurilor și vreau să fie o călătorie frumoasă în această lume. Și sper ca mulți oameni să parcurgă acest drum, pentru că Dumnezeu ne-a dat tot ce e mai bun pentru noi, numai noi să vedem. Uite că tu, Dana, ai atins scopul nostru sau ceea ce noi căutăm să facem, să împărtășim oamenilor din ceea ce noi știm, din ceea ce noi cunoaștem, din experiența noastră, din ceea ce noi am probat pe noi. Interesul este să stârnim lumea, ca exact cum ai făcut tu, să vezi eu dacă aș fi în situația asta, cum aș face, eu cum aș acționa, eu ce instrumente am la îndemână, eu câtă cunoaștere am, eu ce știu despre lucrul acesta. Și când noi ne adresăm nouă înșine toate întrebările astea, vedem că posibilități sunt o mulțime, iar cea mai largă și mai vastă gamă de instrumente la îndemână este însăși natura, însăși mediul nostru în care trăim și de acolo nu rămâne decât doar să le identificăm și să le folosim. Tu te-ai pus pe cale rapid, pur și simplu ai trecut direct la partea emoțională, ceea ce este fantastic. De obicei, cam toți ne orientăm spre aspectul fizic de a ne domoli simptomele când trecem prin anumite stări. Și n-ai așteptat să ai provocări fizice, este doar ceva să ajungi în stadiul ăla ca să începi. Asta este minunat, pentru că între timp tu vei acumula experiență, corpul tău se va echilibra și nu numai corpul, și mintea se va alinia cu sufletul și cu organismul, în așa fel încât când va apărea, sau dacă va apărea vreo provocare, te vei simți împuternicită, nu te va cuprinde panica, frica, disperarea și asta te ajută să te reechilibrezi cu atât mai repede posibil, tocmai pentru că ești pe cale, tocmai pentru că ești acolo, pentru că ți-ai creat drumul spre autocunoaștere, autovindecare, spre creștere, din toate punctele de vedere. Da. Păi îmi place că în doTERRA prevenția înseamnă uleiurile emoționale. Frumos! Frumos! Deci, Dana, abia aștept să te văd data viitoare. trebuie să ne ridicăm vibrația, să fim mai buni. Și cum am văzut aseară într-un video de ale Elenei, că acum sunt în poziția de învățăcel, în această mare informații, dacă toată lumea ar folosi uleiurile esențiale, am trăit într-o lume mai bună.
De fapt, cred că într-o lume bună. Ok. Și Uite că avem și o întrebare în același timp. Ne întreabă doamna Dana dacă există efecte secundare. Uitați că efecte secundare la uleiurile esențiale nu există. nu Nu există. există nici supradozajul. Dacă eu iau mai mult dintr-un ulei din cât prevăd, nu se va întâmpla absolut nimic care să-mi pună viața în pericol. Probabil voi avea un detox la nivel de organism și este posibil să se lase cu ceva dus la baie de vreo 2-3 ori. Sau eventual poate apărea la nivelul pielei o mică iritație, mai bine zis un prurit, tocmai pentru că se elimină foarte multe toxine într-un timp scurt din corpul nostru și organismul atunci reacționează. Astea sunt efecte foarte ușoare, nu suntem în pericol să dezvoltăm absolut nimic, nu există să facem alergie de la uleiurile esențiale, nu are cum. De ce? Pentru că în molecula de ulei esențial nu există proteine, așa cum există în plante. De la plante noi putem face alergie, pentru că plantele au proteine de toate felurile și acum proteinele sunt clasificate într-o multitudine de clase și de familii. Însă uleiul esențial este doar esența plantei, acolo este doar esența, cred că ăsta e cuvântul cel mai potrivit. Există studii care spun lucrul acesta, că uleiurile esențiale nu au, evident, vorbim despre uleiuri esențiale pure și noi vorbim despre doTERRA, care este furnizorul principal de uleiuri esențiale cu grad terapeutic. Un pic să revăd întrebarea. Ați întrebat dacă au efecte secundare și dacă iau prea mult dintr-un ulei, ce se întâmplă? În mod normal nu se întâmplă nimic. Nu vedeți niciun fel de reacții la nivelul de ceva important. Dacă, de exemplu, aplic mai multă lavandă decât îmi doresc, 2-3 picături, probabil relaxarea va fi cu atât mai mult. Dacă iau un ulei esențial mai mult decât 3-4 picături, 2-3, noi cam pe acolo ne încadrăm, și mă duc spre uleiuri esențiale foarte, puternic emoționale, ar putea să am niște flash-uri de conștiință, sau să mă duc să am niște amintiri, pentru că ele din nas ajung aici, în lobul frontal, unde este unde este centrul limbic, da? Iar centrul limbic este cel al emoțiilor, al amintirilor, scuzați. Și atunci când îmi pot apărea amintiri la pachet cu emoțiile pe care eu le-am avut atunci, deci practic intru în niște trăiri pe care la un moment dat le-am avut. Imediat voi spune câte ceva și endocrin, văzând că ați întrebat. Vreau să-mi termin ideea aceea că uleiurile esențiale pur și simplu ne ajută să ne aliniem. Asta depinde foarte mult de cât noi suntem dispuși. Nici într-un caz, în momentul în care noi am eliminat frica că există efecte secundare, că ce se întâmplă dacă, nu sunt într-un niciun fel de pericol de a mi se întâmpla ceva și doar în posibilitatea de a, dacă vorbim pe emoțional, de a cunoaște mai multe despre mine, de a mă apropia de echilibrarea mea emoțională, iar pe fizic, de a mă curăți organismul, că despre asta este vorba, și de a recupera din funcțiile, hai să spunem, un pic periclitate, din cauza toxinelor, din cauza sistemului endocrin care este periclitat, la fel de emoțiile negative și de stresul toxic care îl avem în creier. Așa, despre endocrin, văzând că ne-ați întrebat, o să încercăm să mulțumim, cum se spune pe toată lumea, deși ne îndepărtăm un pic de subiectul nostru. Despre endocrin este unul esențial pe care îl folosim în detox. Acum, dacă în detox pe ceea ce privește gastrointestinal, în special. Acum, dacă suntem prima oară când folosim uleiurile esențiale, eu nu m-aș duce atât de departe pe zendocrin, pentru că zendocrinul, în compoziția lui, are rosmarinul. Rosmarinul face un detox mai puternic. Aș duce pe lavandă, pe lemon, pe lămâie, pentru că lămâia face un detox mai lejer. Când detoxul este mai lejer, aproape că nu-l simt, pur și simplu încep doar să văd că am stare de bine,
sunt mai odihnită, mănânc mai bine, metabolismul se accelerează, am senzația că am mai multă energie, nu că am senzația, chiar am mai multă energie. Când mă duc deja pe rosmarin, care face un detox puternic, s-ar putea cumva pe acolo să fie niște senzații la nivel de stomac, de frământături, de dus la baie mai des, poate diaree, poate ceva erupții pe piele și aș vrea să explic de ce aceste erupții. Da, erupții nu înseamnă că mă voi umple de bughe, ci pur și simplu umpluri, tocmai pentru că mare parte din toxinele pe care ficatul nu reușește să le... De fapt, nu că nu reușește, le depune în bilă și bila se varsă în duoden, da? Mult rămâne acolo. Când eu lucrez cu zendocrinul acționează pe acest aspect și pur și simplu scoate de acolo. Pe de o parte se elimină mult prin fecale și urină și vom observa acolo modificări importante, dar foarte mult și prin piele, pentru că este prin transpirație afară. Asta se întâmplă în câteva zile de la utilizarea zendocrinului, așa, la nivelul ăla puternic. Eu recomand pentru cei care n-au folosit încă uleiurile esențiale să o iau un pic mai ușor, dacă, evident, se simt pregătiți. Eu zendocrinul l-am folosit mult, foarte mult, tocmai pentru că, pentru cei care nu știu, eu am fost la un moment dat diagnosticată cu hepatita B cronic, acum mulți ani, și când am început să mă reechilibrez și să mă așez, am trecut de la lemon și citrice spre rozmarin, iar după aceea zendocrinul și DDR Prime au făcut mult parte din rutina mea. Mă alternez. Dacă tot am deschis subiectul ăsta, vreau să vă spun că mă simt super bine și mă simt vindecată, mă simt sănătoasă, sunt plină de energie. Iar dacă vreți să știți din punct de vedere medical, pot să zic că la ultimul set de analize care le-am făcut, rezultatele erau remarcabile. Asta nu s-a mai întâmplat să mai fac analize de mulțișori ani. Eu și tot îmi promit că într-o bună zi mă voi duce, doar de dragul celor care chiar au nevoie să vadă pe o foaie niște valori. Personal, mie asta nu aș avea nevoie de dovada asta, ci pur și simplu cea mai mare dovadă este aceea când ne observăm pe noi înșine și vedem cum ne simțim, atât din punct de vedere emoțional, dar și fizic. Stând de vorbă cu corpul nostru. Cred că am răspuns doamnei care ne-a întrebat de endocrin, Cezara, că se ia, deci înțeleg bine că se ia doar o lună, doar o picătură sublinguală în apă. Uitați, acum recomandările astea generale, este bine să le trecem prin noi. Dacă o persoană are 50 de kilograme și ia o picătură sub limbă pe zi, iar o persoană are 120 de kilograme, cred că efectele nu vor fi aceleași. O singură picătură pe zi mă va acoperi 3 ore, poate, și totuși o picătură este cam puțin, aș spune. Deci puteți să luați cu mare drag și cu toată siguranța 2-3 picături. De 2 ori pe zi ar fi suficient înainte de masă, de mesele principale. Dar dacă sunteți pentru prima oară că folosiți uleiurile, ori vă informați un pic mai mult, ori o luați mai ușor, așa cum spuneam adineauri. Și pentru că am făcut paranteza asta, sper că am răspuns tuturor, aș vrea să ne întoarcem un pic la subiectul nostru și aș vrea să vă vorbesc și eu despre voce. Înainte de a mulțumi Danei că a avut curajul să vină, să ne povestească. Doar după o lună după ce s-a înscris, Dana a venit deja și a împărtășit din experiența ei, ceea ce este fantastic. Dana este o rachetuță de aia așa care, înainte de a îi spune eu ceva, ea deja s-a informat, știe, își face treaba bine și vreau să vă spun că atunci când alegeți să veniți, să alegeți o cale, alegeți un instrument, aproape toată treaba o face cel interesat. Cel care în drum își face treaba lui, însă treaba principală și drumul pe care îl parcurge spre autoechilibrare îl face cel interesat. Dana a pornit așa în număr mare și eu abia aștept să te văd peste câteva luni când vii să ne povestești ce vrăjai ai mai făcut.
Ok, îmi doresc să am ce spune. Am multe căști de astea. Vei Bune. avea sigur ce spune, vei avea sigur ce spune, tocmai pentru că deja ne-ai spus multe din ei în seara aceasta. Îți mulțumesc, Dana, și acum am să vă împărtășesc și eu experiența mea de voce. Eu am folosit protocolul ultimele 5 zile, astăzi este a 5-a, și poate că dacă m-ați văzut și în seriile trecute, evident că și eu am emoții, chiar dacă oarecum m-am obișnuit cu camera, îmi place extrem de mult să împărtășesc, însă m-am axat în general pe voce și am văzut că pur și simplu vocea mea este mai clară, dicția mai bună, chiar dacă câteodată mă mai cuprinde emoțiile, însă am observat că, practic, vocea mea îmi place, vocea mea mă reprezintă și prin tonalitățile vocii eu caut să transmit exact ceea ce simt. Iar entuziasmul și dorința mea de împărtășire cred că s-a simțit, cred că și-a spus cuvântul în seriile astea. Trei în care am încercat să fiu, sau mai bine zis, am fost vocea echipei de lui în Renaștere în această ediție. Eu țin să vă mulțumesc că ați fost alături de noi, că ne-ați ascultat. Sper că v-am stârnit, că din ceea ce noi am împărtășit v-am dat startul ăla ca pe cont propriu să căutați informații pentru voi, să căutați să vă autoanalizați, să căutați să vedeți ce puteți face, tocmai pentru, cum spunea Dana, de a vă găsi, de a fi voi înșivă, adică de a fi comuniunea aia cu sinele, cu propriul sine, fiecare cu sine însuși să se simtă confortabil. Iar atunci când avem ocazia sau când suntem puși în fața unei situații, ca vocea să fie un element care este, își spune cuvântul, să reușim să ne calibrăm emoțiile din spate, în așa fel încât acest instrument să își facă treaba cât mai bine posibil. Să nu ne lăsăm intimidați, cum spunea Dana, dacă suntem în fața unei autorități, în fața unei responsabilități, ci pur și simplu să fim noi înșine și să ne exprimăm exact așa cum ne simțim noi, cum ne dorim și să ne atingem obiectivele. Eu, dacă mai aveți întrebări, sunt aici încă, cu mare drag vă răspund. Dacă nu doriți să ne mai întrebați nimic, dacă nu doriți mai multe detalii, eu încă o dată am să vă anunț că pentru cei care doresc să testeze protocolul nostru, este pus la dispoziție chestionarul din anunțul evenimentului. Este un link acolo, se deschide un chestionar de câteva întrebări. Puteți să completați și veți fi contactați de unul din colegii noștri care vă vor cere detaliile ca să primiți monstrele de uleiuri esențiale, evident care sunt gratuite. Vă mulțumesc frumos! Vă invit să fiți voi, vocea voastră, în fiecare moment al vieții voastre și să vorbiți voi pentru voi înșivă. Seară bună tuturor!